uite, încă o chestie. Da. Parcursul tale, da, poți. Înapoi. Înapoi. Hoplea. Da. Acum înainte. Înainte. Împinge, Otilia, împinge. Până te loghezi, da. Asta e de adresa, cumpărătorului. În momentul când ai adresa, automat când se urmează. Deci ceva în felul ăsta. Cam când ai făcut? Acum cât ții, în momentul când ai o informație despre ce costă, îmi spui că asta am o idee. Nu neapărat că mi se pare scump, dar că asta am o idee. Știu că e scump, dar nu are cum să fie mai scump ca să fie. Nu are cum. Nu, dar e bine să... Deci ceva e clar. Parcă... Stai că vine să verifice dacă e. Că-i de cheile sau nu. Otilia! Dar noi de drumul. Da, Sigur. așa.